Bună seara, bună seara albinuțelor, sau mai bine spus, bună dimineața, pentru că este ora 4 de dimineață și vreau să vă invit aici la un mukbang de seară. Trebuie să luăm și a treia masă pe ziua de astăzi, pentru că nu pot să dorm cu stomacul gol. Singurul nutriționist și instructor de fitness din lume care face mukbang-uri educative și amuzante despre diete, sport și slăbit. Și care mai slăbit și 250 de kg, mă, frate. Ia să începem cu niște Pepsi din asta rece. Mamă, ce sete mi s-a făcut. Bă, frate, bă. Am mâncat vreo 2 kg de pepene pe live-ul trecut. Nu știu dacă l-ați văzut. Dacă nu l-ați văzut, îl puteți vedea pe YouTube. Și de atunci n-am mai băut nimic. Da, mă, da! Nic, te pup! Bogdan, mulțumesc frumos pentru cadouri! Vă mulțumesc frumos tuturor! Haideți să vă arăt ce mâncăm în seara asta. Cheeseburger boschetar din ăsta, vai de capul lui, de la Kaufland. Dar o să-l îmbunătățim, stați fără grijă. Ce ca cuptor cu microunde? Ce cuptor, mă, cu microunde? Pe căldura asta... Băi, o zăpușală și la ora asta de dimineață. În sfârșit, live, Gypsy, te pup! Cine scrie acolo? Mario, la ora asta. Da, bro, la ora asta. Păi trebuie să ne luăm și noi cina. Cina cea de taină. Asta o să-l folosim aici de coș de gunoi. Și o să vedeți imediat de ce. Imediat o să vedeți de ce. Așa. Deci avem cheeseburgerul ăsta boschetar pe care o să-l descompunem de tot. Uitați și voi ce are. Ce e, bă, frate, asta? Păi nutriționistul trebuie să mănânce complex. Vă dați seama. Românul adevărat trebuie să-și facă el cheeseburgerul, să-l îmbunătățească. Am doi cheeseburgeri, dar o să mănânc doar unul. Bun. Pe partea inferioară vom pune bucata asta de roșie. Imensă. După care... venim cu cașcaval afumat din ăsta scump. Vă mulțumesc tuturor care mi-erați poftă mare. Să știți că am o poftă... Fai de cap meu, ceva de speriat. Vă mulțumesc și pentru cadouri, bineînțeles. După aia venim cu chifla. Cu chifla, Doamne, cu carnea. Peste... peste asta. Și după aia vine... încă o felie de cașcaval din ăsta boschetar din cheeseburger, da? Bun! Acum devine interesant. Trebuie să curățăm cepuța asta de la mine din curte. Că astăzi am fost foarte harnic. Am scos ceapa din curte. Bă, o producție așa frumoasă de ceapă. Pe cuvântul meu. Și roșie, și albă. Dar cel mai mult îmi plăcea când aveam ceapă verde. Mamă, ce îmi plăcea să mănânc ceapă verde. Boss, și acum mănânci tot timpul. Nutriționistul vostru favorit mănâncă tot timpul. Nu există. Nu există oră la care să nu mănânci. Vedeți că asta cu orele e vrăjeală maximă. Mâncați când vreți voi și slăbiți. Important este să știți matematică. Desfacem puțin cepuța asta. Vedeți, am tăiat așa rundele. Și o desfacem, uite așa. Și punem aici.
Vă garantez eu că dă un gust deosebit această cepuță. Bun. După cepuță, ce facem după cepuță? Venim cu niște chorizo. Mamă! Am terminat o jumate de chorizo. Mai avem jumate. Bă, cum am desfăcut-o ca un barbar. S-a rupt. Bun, venim cu două feliuțe de chorizo. Bam, bam. După aia, avem și salsicion. Mai punem salsicion. Pune brânză mucegăită. N-am brânză mucegăită. Nu mai avem. Nu mai punem salsicion. Dă-l în pisici ca să simțim gustul de la chorizo. Ketchup nu mai punem pentru că avem roșie proaspătă. Dar în schimb punem maioneză cu usturoi. Maioneză cu usturoi, tată. Trebuie să avem grijă aici. Să ungem așa pe toată suprafața ca niște maestri. Vedeți, dacă învârt asta, voi a ochii razna. Dacă vă învârt asta și vă uitați aici în centru, o să faceți așa privirea, o să aveți ochii așa după aia. Este? Dacă învârt așa. Și venim aici cu capacul, mă, frate. Bă, frumos a ieșit. Bă, frumos. Elegant, drăguț, imens, tot ce vrei tu. Deci îmi plouă în gura, hai să vedem cum e. Ah! Bă, e bun. E bun pentru că l-am îmbunătățit. Dacă nu l-am îmbunătățeam, nu era așa bun. Dar e foarte greu să muști din el. Vă mulțumesc frumos pentru cadouri. E foarte greu să muști așa din el. Trebuie să faci aici, trebuie să ai gura mare ca lui Emma Carter. Bun. Să-mi trag palme așa, pac, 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 pac. De nu e bun. Îți aplaudă urechile. Dar știi ce mai trebuie? Niște maioneză cu usturoi. Nu prea se simte. Dar unde să o mai pun, frate, că mi-alunecă sandwich-ul după aia. Uite, o băgăm aici. I-am găsit aici un loc ușor. Bă, ce greu este din ăsta și aproape plin. Ce dracu, am mâncat de două, trei ori din el. După ce alunecă, bă, stai, bă, dracu, așa. Alunecă pe roșia asta, vezi? Acum cred că o să fie delicios. Acum e delicios. Ce conține sandwich-uri? Foarte multe. Mulțumesc, Claudiu. Dacă n-am spus de la început, vă uitați pe YouTube. O să urc live-ul ăsta. După ce îl termin, îl descarc. Pentru că pe TikTok se văd foarte bine live-urile și o să-l urc pe YouTube. Lavi, nu să plâng. De ce Lavi? Ești la dietă? Și nu poți să mănânci la ora asta? Ți-ai consumat caloriile? Să știți că puteți mânca la orice oră. Trebuie doar să mai aveți calorii în bugetul vostru caloric. Mă, de fiecare dată când îmi apar mănânci. Păi da, ăsta e conținutul meu. Fac mukbang-uri. Fac mukbang-uri. Cum altfel pot să-mi fac clienți să-i ajut să slăbească, dacă nu prin aceste mukbang-uri. E cea mai bună strategie de marketing. Mulțumesc pentru cadouri. Iulica, mulțumesc. Un
Doamne, doamne, ce bun e. Zeus, mulțumesc, Zeus. Mulțumesc frumos. Gât de iguană. Vlad, Zeus, mulțumesc. Mamă, Zeus mi-a dat 170.000 de puncte. Ce ai, mă, frate? Știți cu ce era mai bun? Cu niște cartofi prăjiți lângă. De aia de la mine din grădină. I-am scos și pe ea. Prima tortă de cartofi s-au făcut. Am făcut vreo 3-4 de alea, cum se numesc, roabe. Era mai bun hamburgul ăsta. Niște cartofi. Bă, dar parcă nu m-am săturat. Mai trebuie ceva. Mă duc să-mi iau parizerul din frigider. Acum mă duc să-mi iau parizerul din frigider. Băga-mi aș piciorul în el de hamburger. Gata, stai. Mi-am o gură. Și mă duc să-mi iau parizerul, tată, la un kil, la 7 lei din frigider. Parizerul cu roșii și cu muștar. Stai să vezi acum. Stai să vezi ce urmează. Otăși cu Savana, da. E în dormitor, mă așteaptă. I-am zis, băi, Savano, stai puțin, că trebuie să mă duc pe... să intru pe live să mănânc cu oamenii mei. Mulțumesc, Caro! Pot și eu? Poți, frate. 1000 de euro. 1000 de euro, numărul 2000 de euro ora. Așa era Savana Bond. Nu e 100 cu 200 de lei ca în România, e 1000 cu 2000 de euro. Gata mâncarea, gata. Ce gata, mă, stai, mă, că mă duc acum la frigider, bă! Bă, stai să vezi ce fac acum. Ia uite-te, bă, că mi-e foame, fac urât, bă. Am aici pâinea. Am aici muștarul de tecuci. Stai, mă, să-mi iau parizerul, bă, frate. Am și cuțitul. Stai așa, două secunde. Pe foamea asta... Fac urât de tot la foame. Fac urât, urât, urât fac. Când mi-e foame, nu te mai înțelegi cu mine. Când mi-e foame, fac urât de tot. Te am o felie de parizer corespunzătoare. Stai așa. Să vă arăt eu aici. Sandwich-ul. Așa, stai să dau boschetarele astea de parizer la o parte. Parizerul boschetar să-l dăm la o parte. Bă, da, două felii morți măsii care să nu fie găurite. Găsesc și eu pâinea asta. Să nu fie roase de șoareci. Așa, băi, Velpitar, m-ați sabotat, mâncavaș. Muștar din Abundențion. Muștar din abundență, tată. Stai, parcă nu se vede bine. Așa, bă, mai jos, mă. Mai jos, bă, să vadă băieții mei și fetele mele. Că nu trebuie să-mi vedeți mie. Căpățâna. Pe voi vă interesează aici ce se întâmplă. Pe voi, practic, acum sunteți cu caietelul în mână și cu pixul și luați notițe. Să luați... Bine, nu trebuie să luați notițe, că aveți aici proba video. După care veniți cu ăsta aici, bam,
Așa. Unde mă ciorizul ăla? Băi, spaniolule, ia treci mai aici. Ia treci mai aici, spaniolule. Să te vedem și pe tine. Un spaniol aici, un spaniol aici. Așa. După care încercăm să nu ne tăiem mâinile. Puii mei, cu ceapa asta și cu iataganul ăsta. Ăsta e iataganul lui Gingis Han. În caz că nu v-ați prins. Așa. Și desfacem așa frumos, că nu... Bă, trebuie chiar așa multă ceapă. Un pic de gust în puii mei, știți voi. Un pic de gust, să fie bine, să nu fie rău. Îi tragem și o roșie, că e sănătoasă, frate. Băi, roșia e pentru sănătate. Ohoho, bă, dai pusăi. Și îi tragem și capacul. Și cum dracu mănânc eu ăsta acum? Cum, Doamne, iartă-mă, mănânc eu sandwich-ul ăsta acum? Bă, mâncava și Dumnezeu vostru. Cum zice, mă, Adrian Petrișor? Bă, cum îl mănânc? Nu intră. Cașcaval, cașcaval, bă. Bă, mulțumesc, ai dreptate. Mamă, ce greșeală era să fac. Bă, fraților, cum te numești, mâncați-a sufletelul tău? Să-ți dau 10 lei pe Revolut. N-ai nume, nu-ți mai dau. Dacă n-ai nume, nu-ți mai dau. Bă, ce m-a salvat băiatul ăsta fără nume și prost. Punem 2 de cașcaval. Punem 2 dată. Bă, ce m-a salvat băiatul ăsta fără nume. Punem 2 de cașcaval. Oh, așa, mă, tată. Doamne, era să fac cea mai mare gafă din istoria gafelor. Bă, e bun. Se mănâncă greu, dar e bun. Adică se mănâncă greu. Se mănâncă ușor, dar se mușcă greu. Bun, bă. Ce-ai, mă? Și că mănâncă foarte frumos. Cum dracu să mănânc monstrul ăsta frumos, ești nebun? Vrei să mănânc cu furculița și cu cuțitul? Se dezmembrează. Se dezmembrează. Știți ce îmi trebuie acum? Îmi trebuie o lipie să bag ăsta în mijlocul lipiei. Să învăresc totul. Bă, mulțumesc frumos. Uite, mi-a dat cineva 62.000 de puncte. Mulțumesc, bro. Nici n-am apucat să mă uit. Eu dacă sunt mort de foame. Nu mai am carne. Numai carne mâncava așa. Numai am carne. Numai am carne. Problem. Nu vreau carne. Câte am luat aici? 2. Să mai punem niște carne. 2. Ia mă, câte mai am aici? Încă 2. 4. Bă, 4 e cu sos, nu e bine, e ca la morți. Mai punem una, ce să fie 5. 5. După asta o pun jos. 5, tată, că 4 e ca la morți. Așa.
Am rezolvat și problema cu carnea. N-are gustul ăla. Bă, chorizo ăsta n-are, mă, gustul ăla de Paris, mă, bun. Gata. Mi-am scumpit un pui mesul. O linguiță. Se rupsese. Se rupsese, mă, frate, se rupsese dracu. Îmi cădea din mână, îmi cădea pe aici, îl țineam în pumn. Mâncam așa din el. Ar trebui să-l bag pe tot. N-am avut ce face. N-am avut ce face. Când e vorba de calamități din astea naturale, n-ai ce face, frate. Trebuie să bași totul. Fă-ți niște cartofi prăjiți. Mamă, ce ai, mă, frate? Nici eu nu stau atât de nebun. Să-mi fac cartofi prăjiți la ora asta. Ei, uite, mai rămas o bucățică de pâine. Ia. Bă, să mor dacă are gust. E acrișor, așa. N-are gust de carne, mă. Chorizo ăsta. I-au băgat ăștia atâtea condimente, atâtea căcaturi în el. Că nu se mai simte gustul de carne în pâine. Ah. Bag o ciorbă de burtă. Mie îmi place aia de sub burtă. Mie aia de sub burtă îmi place cel mai mult. Ha, mă, dreacu, rupă-te. Ăsta e salsicionul. Am terminat jumătatea asta. Jumătatea asta n-am mai desfăcut-o. N-am mai desfăcut-o că... Stă așa după aia desfăcut în frigider și nu e. Cine știe când mai mănânc eu salsicionul ăsta? Cine știe? Parizer de profi nu este de Lidl. Este superior. Sunt la fel, îți dai seama. Adică cred, nu știu, n-am mâncat. E prima dată când mănânc parizări în asta. Prima dată, pe cuvântul meu. Bine, calupul ăsta mă refer, nu acum. Am mai mâncat din calupul ăsta. Dar până acum n-am mai cumpărat. Uite, bă, nu găseam paharul de suc. Ce ați făcut, mă? Mi-ați băut sucul? Care mi-a băut, mă, sucul? A? Ia spuneți, repede. Care mi-a băut sucul? Bă, dacă v-a fost sete, putea să pune și voi. Să umpleți paharul înapoi, în pui. Bormează de sortul, bineînțeles. Nu ai somn? Na. Ieri m-am culcat la 8 de dimineață. Astăzi mă culc la 9 de dimineață. Mâine mă culc la 10 de dimineață. E weekend, frate! Trebuie să sărbătorim. E Revelionul! Uhu! La mulți ani! E ziua mea! Fă-mi și mie un sandwich, boss, să-ți fac Alex. Și-ți dau și un bar de suc rece. E marți, în fine. Păi și ce am, frate? Revelionul pică și marți. Aoleu, Doamne, Doamne, Doamne. Ce să mai mănânc, mă, eu dulce. Ce să mai mănânc eu dulce. Te am un baton din ăsta cu cereale. De la Penny. Profi. Penny, Penny, de la Penny. Un borcan de Nutella. Aș vrea să văd dacă fac casă bună Nutella cu batonul ăsta de cereale. Să vedem dacă se plac, să vedem dacă se iubesc, să vedem dacă sunt compatibili într-o căsnicie fericită sau poate se ceartă. Nutella îi dă una,
Ăsta-i de alta. Dă picior la coaie Nutella batonului. Batonul îi fute o bastârcă la Nutella peste față, îi sparge capul, dă cu capul de pereți, o trage de păr. Hai, vedem acum, stați așa. Să vedem dacă se împrietenesc sau nu. Să vedem dacă le place unul de altul. Nutella cu parizer. Mama, asta fi... Asta pentru 1000 de puncte. Nutella cu parizer pentru 1000 de puncte, dar... Ce poveste de dragoste superbă. Da. Între batonul cerealic, batonul cu cereale și Nutella. Mamă, e cam moale, asta aici la 34 de grade, cât am eu aici. Cât am eu aici în mansardă, vreo 34 de grade. Pardon, n-am putut să mai țin. Mamă, ce apetisant e, băi, ești cam moale, coaie, revină-ți. Trebuie să te întărești în puii mei. Coaie, trebuie să fii tare, să fii hard. Ce puii mei ești așa moale, îți moare la intrare. I-a murit la intrare, bă, ăsta. Așa, și acum luăm puțină Nutella, că nu prea mai avem. Al treilea borcan de Nutella care se termină, frate. Al treilea borcan. Uite-te, mă, ce-mi face ăsta, e moale. Bă, frate, întărește-te. Întărește-te, că avem nevoie de tine. L-am rupt ca ciomul. L-am rupt ca ciomul, frate. Bă, aveam căști. Băi, interesant. S-a emoționat de la Nutella, exact. Fac și un copil? S-ar putea. S-ar putea. Fii atent. E interesant gustul ăsta acrișor de la merișoare. Gustul ăsta acrișor de la merișoare e foarte interesant. Mamă, ce gust plăcut au. Da, bă. Parcă-s mai bune ca stafidele. Mai pot. Eu pot, bă, frate, dar problema e că mă îngraș. Problema e că mă îngraș, de-aia mănânc așa puțin. De-aia mănânc așa puțin, frate, că-s la dietă. Sunt la dietă și nu pot să mănânc mult, că dacă puteam eu să mănânc, să mă desfășor eu cum vreau eu, fai de capul vostru. Vă dădeam daună. Daună mentală. Vă dădeam daună în stomac. Vă lua sistemul digestiv razna numai când vedeați clipurile alea. Făceați indigestie și vă constipați numai când vedeați clipurile alea. Mamă, zici că e un fel de căciulă. Un fel de ciupercuță. E un fel de ciupercuță, nu știu dacă vedeți. Ciupercă de pădure. Mamă. Da, bă. Da, bă. E bun. Bine, și pâinea goală cu Nutella e bună, adică. Dar nu mai am Nutella, să-mi trag palme. Să-mi trag două palme, uite așa, pac, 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 pac. Nu mai am Nutella. Mamă, intru în depresie, să moară Franța. Nu vine să cred că am mâncat 3 kg de Nutella luna asta. Am mâncat 3 kg de Nutella într-o lună, sunteți nebuni?
Mai trebuie Nutella. Mai mai și puțin. Sunt cel mai fericit când mănânc. Cel mai fericit, cel mai liniștit, cel mai cu minte. Când nu mănânc, sunt cel mai rău. Vorbesc urât, sunt agresiv. Sunt agresiv fizic și fizic și psihic. Fizic și verbal. Când nu mănânc, sunt agresiv. Rău de tot. Nu-mi place. Nu-mi place de mine când nu mănânc. Îmi place de mine când mănânc. Sunt glumeț când mănânc. Sunt vesel. Râd, spun glume. Sunt mișto rău când mănânc. Când nu mănânc, când mi-e foame, sunt urât rău de tot. Sunt urcios. Sunt agresiv. Iaurt în borcan, crede-mă. Nu, îmi place ciocolata goală. Iaurtul e pentru ea bolnav. Cu un ochi râd că sunt satisfăcut, cu un ochi plâng pentru că am terminat borcanul de Nutella. Nu vine să cred. Haideți să vă arăt colecția mea de borcane. Să vă arăt câte borcane am mâncat luna asta. Asta e mai mare. Cam astea sunt. Nicocado avocado de România. Aia aș vrea eu. De fapt, el ar vrea. El ar vrea, frate. Să fie așa sexy ca mine, atrăgător. Musculos. Sincer, n-aș vrea să fiu în locul lui pentru că ați văzut că are probleme psihice. A luat o razna. Nu-mi place. Uite, a transpirat parizerul, vedeți? E transpirat, frate. Trebuie să avem grijă de el. Parizelul meu, te mânghe tata. Să te mânghe tata. Să tratați frumos mâncarea, da? Să nu vă mai bateți joc de mâncare. Că alții n-au ce mânca și noi iau de ce ne răsfățăm aici. De ce râdeți, mă? Trebuie să avem grijă, frate, a transpirat în puii mei, e cald, trebuie să-l ștergem, ce vrei acum să... După aia răcește în puii mei, că am aerul condiționat, dat drumul și răcește. După aia vrei mâine să-l mănânc răcit, să-l mănânc bolnav? Era să zic stricat. Era să zic stricat, dar parizerul nu se strică niciodată, parizerul se îmbolnăvește. Poftim? Bă, îmi deschid clătitărie. Îmi deschid clătitărie. Mergeți la sală să dați jos, da. Bineînțeles. Bineînțeles. Acum trebuie să-mi iau medicamentul.
Dai cu puțin scuipat să facă priza. Am ratat. Am pus pe lângă. E bine. Ah, medicamentul ăsta. Vezi, bă, că eu am multe medicamente. Eu am multe medicamente, tată. Multe, multe. Turnul Eiffel, exact. Pe bune acum, am deschis clătitărie. 10 lei clătita. Și dacă faci diabet, cum ai mănânci atât dulce? Doamne ferește, des peste gură. Las că vine să-ți dau peste gură. De ce îmi doriți, mă, rău? De ce îmi doriți să mă îmbolnăvesc? Vedeți că ce-mi doriți voi mie, vi se va întoarce înzecit vouă și familiei voastre. Aveți grijă. Iubiți-vă semenii. Nu mai împrăștiați pe aici cu ură și cu cuvinte jignitoare și cu blesteme și cu alea și cu alea. Să ziceți așa, Otto, îți doresc multă sănătate, să te țină Dumnezeu sănătos, să poți să mănânci cât vrei, să ne încânți serile în fiecare zi și să ne faci poftă și să ne faci tot felul de sandvișuri șmechere și tot felul de mâncăruri. Așa să ziceți. Nu că, domne, faci diabet, ce faci după aia, mori, alea, mai poți, explodezi. Mai trăiești trei cine, mai ai 30 de mese de mâncat și toate alea. Pentru că dacă vorbiți așa, o să vi se întoarcă împotriva voastră, să vedeți, treaba voastră. Amin, Doamne ajută. Acum te-a culcare sau mănâncă altceva. Nu, frate, la 8, la 9 mă culcați. Ieri m-am culcat la 8 de dimineața, azi mă culc la 9, poi mâine mă culc, mâine, adică mă culc la 10, poi mâine la 11, și după aia când ajung pe la 11-12 cu somnul, mă resetez, gata, nu mai dorm deloc în ziua aia. Ca să dorm la 10 seara. Înțelegeți? Ziceți, mă, vă fac o clătită, 10 lei clătita. Uitați, avem și Nutella. Exact, tot o businessman. Foarte bine ai zis. Eu n-am nimic cu tine. Că tu ești cel mai șmecher. Mulțumesc, Daniel. Aia, nu sunt cel mai șmecher, dar nici nu deranjez pe nimeni. Eu îmi fac aici treaba mea. Sunt la mine acasă, aici în mansarda mea, deasupra părinților mei. Mănânc mâncarea mea, cumpărată de ei. Fumez țigările lor, cumpărate de ei. Înțelegeți? Nu deranjez pe nimeni. Uite, pornesc aici live-ul pe contul meu. Ce intru eu pe alții să-i înjur, să-i fac, să-i dreg? Nu, frate, îmi văd de treaba mea. Ești totuși foarte tare. Mulțumesc. Vreau plătit la promoție cu Emma Carter. Pe bune, mâine o pun pe mamasita să facă clătite și facem, deschidem afacere, business. 10 lei clătita cu Nutella, cu alea. Și un pahar de suc. Dar vedeți că Nutella vă pun puțină, bă. Nutella vă pun puțină, nu vă pun așa extra. Vă pun o linguriță în puii mei de Nutella. Bine, o linguriță cu vârf de Nutella și paharele trebuie să le schimb, că astea-s de alea mari de 400. Iau și niște pahare mai mici. De 200 de mililitri. Avem aici suc rece. Ia uite-l, brumat, tată. Brumat, tot ce vrei. Stai să scriu un mesaj. Ziceți ce să scriu pe sticlă. Subscribe. Ceva. Nu e prea lung subscribe în puii mei. Ia, stai. Cine citește ce am scris aici, e cel mai tare. Nu, sunt două litere. Sunt două litere.
PD. DP. Pa. Bună asta cu pa. Da, bă. Pa trebuia să scriu. Nu, m-am scris altceva. Am scris DP. DP este o prescurtare. O prescurtare care o știu băieții. Care o știu băieții năzdrăvani. Și fetele năzdrăvani o știu. Ia ziceți repede, chat, răspundeți-mi și mie la o întrebare. KFC sau BBC? Ce preferați? O numără 100 plus milioane. Aură care... care... Jean-Paul Cartier. Cum te cheamă pe YouTube? Mire TV-o. Tot ca aici, Mire TV-o. BBC ciorbă. De ce știu ăștia? Ce știu... Ce știu elevii mei silitori, mă, frate. Asta e singura Caterinca care îmi place să o fac pe live-uri. Într-adevăr, mai sunt și eu troll din asta. Mai intru pe live-urile altora și îi întreb. Sau mai ales la fete, știi? Ia spune-mi, dragă, ce preferi... Dragă, nu-i zic dragă. Ce preferi? BBC? Ce preferi? KFC sau BBC? Și multe se uită așa. Ce e la BBC? Postul ăla de radio? BBC? BBC. Hai că ați știut. Aolea. Gata, s-a dus energia. Mi-a crescut spike-ul de insulină și acum poc, a picat. A picat tată insulina, ești nebun. Nu de insulină, mă, stai. De... Ia uite, bă, insulină. Insulina coboară glicemia. Am avut un spike de glicemie, înțelegi? Și acum a venit insulina. Bam, a intrat insulina în ea și poc, mi-a coborât glicemia. Asta înseamnă că sunt un om sănătos, da? Sunt un om sănătos, funcționează bine, produc suficientă insulină. Pancreasul meu produce suficientă insulină. Și la timp. Du-te la muncă. Frate, dacă munca era bună, ne-o luau americanii până acum, crede-mă. De ce s-a ajutat în tine? Cu ce scop? Cu scopul că mi-e foame, pui mei. Ce ai, ești nebun? Mai mănânci ceva? Să știu, să urmăresc tot live-ul. Vorbește de muncă și are 10 ani. Se vede. Păi pe bune acum, dacă munca era bună, ne-o luau americanii, bă, frate. Păi credeți că americanii sunt proști? Ne lăsau nouă munca dacă era bună munca. O luau ei, frate, munceau ei. Lasă, dracu. Ne dau nouă munca și ei au banii, ce ai. Ia parizărul, bă, ăla din fătuca mea, fătuca mea. Ia și mănâncă. Păi ați venit târziu, mă, frate, ați venit târziu. Dați și voi acolo urmărire și activați notificările în puii mei că fac câte 3 live-uri, chiar 4 live-uri pe zi. Dar eu sunt nebun, eu mănânc la ore din astea ciudate, frate. Eu nu mănânc, eu n-am 3 mese, mănânc la 9 dimineața, mănânc la 1 după masa și la 6-7 seara. Nu, eu mănânc când vreau eu, mănânc cât vreau eu, când vreau eu și vă arăt că și slăbesc. Și vă mai fac și poftă, mai facem și catering una alta. Poate mai găsim și un business, ceva. Uite, în seara asta mi-a venit o idee de afaceri foarte bună, deschidem clătiterie. Cine susține să fac cartofi prăjiți cu Nutella? Bă, o singură problemă am. Cu cartofii prăjiți vin eu. Cu Nutella trebuie să veniți voi, frate. Revolut Aront Miere TVO. Miere TVO. Ăsta este revotagul meu. Băgați și voi acolo 25 de lei. Că atât e un borcan din ăsta. Că nu mai am. Ați văzut bine, l-am terminat. Ăsta e la vechi. Ăsta l-am curățat. L-am lins într-o seară. Bă, mai rău ca drogații. Deci, coaie, ultimul 0, ultimul 0-2, ultimul praf, ultimul, cum să zic eu, am curățat grinderul ăsta,
Hai de capul meu! Știți cum se curăță grinderul? Când bagi degetul pe salivă și iei și bagi degetul în grinder și iei polenul ăla și îl pui așa pe țigară, pe tutun. Așa am făcut, frate. Uite, aici mai avem puțin de curățat. Deci îmi vine să spar borcanul ăsta, să iau fiecare ciob și să-l ling. Îmi vine să dau cu el de pământ și după aia să iau așa cioburile și să le ling. Nu mai pot. Nu mai pot. Mi s-a terminat drogul. Bă, nu te lai ca un drog, credeți-mă. Nu te lai ca un drog, tată. Odată ce-i simți gustul, devii dependent. Nu mai poți opri. Prima dată am simțit gustul. Hai să vă spun relația mea cu drogurile. Implicit Nutella. Deci relația mea cu acest drog a început de mult. Aveam undeva pe la 13-14 ani. Eram un copil infantil, un copil care nu descoperise lumea, nu apucase să mănânce foarte multe lucruri. Înțelegeți? Bă, și bine, am mâncat ciocolată, am mâncat fineti în puii mei, dar n-am mâncat niciodată Nutella. Nutella nu încercase niciodată, pentru că Nutella era scumpă, părinții mei nici ei nu știau de Nutella, probabil, și n-au cumpărat niciodată în casă Nutella. Bă, și într-o vară a venit cineva pe la noi. Într-o vară a venit o doamnă, o madamă așa, mai cochetă, mai în vârstă decât părinții mei. Nu știu care era treaba, erau prieteni de familie. Și a stat la noi, a stat la noi vreo noapte sau două nopți. Și ce mi-aduce madama asta? Madame Cruella. Mi-aduce un borcan de Nutella. Mama, și ribate și prost. De atunci am rămas dependent la acest drog. Se știe, așa e, pe bune, așa e. Drogurile prima dată se dau gratis. Prima dată când am primit un borcan de când am încercat Nutella, a fost, cum să zic eu, mi-a fost dăruit gratis de către doamna Cruella, dealerița de Nutella. Și știi cum am făcut când am gustat Nutella? Așa am făcut. Ce-i asta? Ce-i asta? E mai bună de 100 de ori decât finetii, ești prost? Exact așa am făcut. Fiecare gram trebuie luat. Nimic nu se aruncă. Există țigări fute de Nutella, știai? Nu știam. Habar n-aveam. Finete mai mare cu... no difference pe dracu. Mă frate, las-o dracu. Dacă tu nu simți nicio diferență între finete și Nutella, e clar. Mă, pe bune, cum dracu să nu simți diferență, frate? Diferență de la cer la pământ. E ca și când ai spune că nu e nicio diferență între Pepsi și Cola, pe bune. Cola nu mai e ce-a fost. Cola au schimbat rețete, nașpa. Sunt vapor cu Nutella. Dar mi-mi place asta la borcan. Mi-mi place să fie așa, mugurele întreg. Mi-mi place să fie mugurele întreg, mare. Mugurele din ăsta așa mare, tată, întreg. Înțelegi? Să-l rup eu, să-l zdrobesc eu. Fineti bate Nutella nou diferent. Bate pe naiba. Bă, spuneți-i voi lui Prinț 7, frate. Pe cuvântul meu.
Bă, nu s-a răcit parizul. Ba da, frate. Stai că s-a îmbolnăvit parizul. Ia uite, iar a transpirat. Iar a transpirat parizul, frate. Stai. Uite, îl vezi? Nu se vede pe cameră. E transpirat. Să avem grijă de el. Să-l ștergem pe frunte. Că după aia răcește. După aia se îmbolnăvește. Nu mai e bun. Vrem să mâncăm parizăr bun, nu? Nu bolnav. Sărăcuțul de el. Să-i dau un pupic pe să se facă bine, să nu cumva să se îmbolnăvească. Bă, vezi că s-a răcit și roșiile. Dă-le dracu de roșii. Astea sunt din roșii, le băgăm în pământ și se face compost. Roșiile sunt biodegradabile, nu poluează atmosfera. Astea le îngropăm frumos. Astea deja cred că au murit. Îți dai... Aole, uite cum arată asta. Asta e moartă, tată. Nu o mai readuc la viață nici cu CPR, cu nimic, îți dai seama. Nu mai pot să-i fac nici respirație la gură. E deja terminată, e moartă. Dar n-are nimic. Că mă duc și o înmormântez. Îi fac o groapă în spatele grădinii și o înmormântez cum se cuvine. Nu este parizer de Nutella. Băi, nu sunt chiar așa disperat să mănânc orice cu gust de Nutella. Nutella e suficientă. Eu pe asta o vreau, nu vreau altceva cu gust de Nutella. Vreau doar Nutella. Vreau doar un borcan din ăsta de Nutella. O sticlă de suc. Pepsi Max, fără zahăr, bineînțeles, că suntem la regim, la dietă. Dacă îmi zic că vreau și un croissant sau niște clătite, sunt nesimțit. Deci, nu vreau să spun că îmi trebuie și un croissant sau ceva de genul ăsta, că sunt nesimțit, mă bate Dumnezeu. E suficient borcanul de Nutella că mănânc așa cu lingurița simplă. Merge și simplă. Așa și medicament. Un pachet de medicamente. Că fără medicamente la fel. Mor, frate. Cu astea trei lucruri aș putea să trăiesc. Suc, Nutella și Dunhill. Dacă ți-a adus 10 borcane de Nutella, ce faci? Pua, sărbătoresc, ești nebun. Fac dansul fericirii la 10 borcane. Pare de ăsta dau eu la câini dimineața. Ba, am încercat să le dau și eu și n-au vrut să mănânce. Pe cuvânt, am încercat și eu să le dau și n-au vrut să mănânce câini. Pare din asta, așa că îl mănânc eu. Ce? E vreo rușine? Sau ce? Prinț a experimentat cu ei răspuns, nu? Ce căcare te ia după Nutella și roșii? Nu cred. Nu cred. Nutella constipă foarte tare. Nutella, crede-mă, te constipă rău de tot. Și roșiile te ajută cu digestia. Deci sunt în opus. Sunt la... Cum era mai aia? Ia uite, bă, scapă, e un cuvânt din ăsta inteligent. Dar tu ce poți să le era? Doar cu litera și cu Pepsi și cu țigări. Doar cu ce, mă? Cu litera? Potrei cu litera. Trage aer în piept. Expiră. Relaxează-te și scrie dracu o propoziție corect ca să înțeleg și eu ce vrei să zici. Încearcă fenetic cu lapte, de 10 ori mai bun ca Nutella. Bă, prinț! Bă, spuneți-mă, vă rog eu frumos, spuneți-l lui prinț că nu e așa. Spuneți-vă, vă rog eu. Să mor de nu fa... Bă, vă fac de asta, să întrag paleo, vă fac să întrag, vă fac sondaj, bă, gamea și piciorul. Ce preferați, mă, Nutella sau Fineti? Să votați aici ce vă place, vă, sondaj rapid. Start. Tutează acum. Ce pui? Spune clar întrebarea ta și prezintă opțiunile implicite. A, și asta.
Nu, și prea chiar asta. Nu vreau asta, altceva. Stați că nu văd. Nu văd ce scrieți acum. Sondaj text. Ce mănânc la dietă? Nu, altul. Nutella sau finete? Nu. Ce preferi? Nu. Care e mai bun? Care e mai bună? Semnul întrebării. Și acum opțiuni. A. Nutella, logic. A. Mi-a părut ăsta că, domne, nu sunt activ. Mi-a părut căcatul ăsta de siguranță că nu sunt activ. Nutella. Și la B. Finetti. Deci nu există așa ceva. Start. Ce-am făcut, mă? Futu-s rasa, mati. Care e mai bună? Nu știu ce s-a întâmplat. A dispărut. Nutella. Finetti. Stați că nu vă văd mesajele acum. Finetti. Bun, și? 5 minute, start. Vă rog eu frumos, votați ca să văd. Să văd dacă suntem pe aceeași lungime de undă sau nu. Votați Nutella. De fapt, nu votați Nutella, votați ce vă place vouă mai mult, pe bune. Chiar sunt curios de preferințele voastre. Dacă votați filet, e clar, nu aveți papile gustative deloc, bune. Nu sunteți niște degustători adevărați, niște mâncători profesioniști, nu aveți papilele dezvoltate. Dar ia ziceți, mă, între Pepsi Max și Cola Zero, care e mai bun? Pepsi sau Cola? Pepsi Max sau Cola Zero, care e mai bun? Să nu văd finet. Exact, aia zic și eu. Cola, Pepsi. Frate, vă place Cola mai mult? Cola Zero e cea mai proastă băutură, n-are niciun gust. Are gust de medicamente. Nutella. Nimeni nimic gândurile mele la 4 dimineața. Bă, chiar mă, ca să adormiți bine, știi ce trebuie să faceți? Să vă gândiți ce ați face cu 1 milion de euro. Dar să vă gândiți pe bune. Să vă gândiți câte mașini v-ați cumpăra, cam cât ar costa, să faceți calculele, câți bani vă băgați în bancă. Să vedeți ce repede adormiți. Eu așa fac. Mă gândesc, bă, dacă aș avea 1 milion de dolari sau 100 de milioane de dolari, ce aș face, mă? Păi, din 100 de milioane, de 2 milioane mi-aș cumpăra mașini. De 2 milioane de euro mi-aș cumpăra mașini. După aia, de încă 2-3 milioane mi-aș cumpăra proprietăți. După aia, 50 de milioane de euro i-aș băga în bancă. După aia mi-aș lua toți prietenii și i-aș duce într-o excursie în Ibiza sau, mă rog, într-o insulă din asta exotică și aș chefui acolo o săptămână, o lună, în puii mei. Cât m-ar costa? Păi, cât să coste? 10.000 de euro, în puii mei. De fiecare. 10.000 de euro de fiecare, cu de toate, cu băuturi, cu hotel, cu alea, cu cluburi. Am, să zicem, 10 prieteni, 100.000 de euro. 100.000 de euro îmi permit. Sparg 100.000 cu prietenii. După aia ce le-ai cumpărat părinților tăi, ce cadouri le-ai face? I-aș lua un GLE, ăla cât e? E atât, e 70.000, nu e 70.000, e 100.000. De fapt, nu e 100.000, e mai mult, 150.000, 200.000.
Clasa G e cea mai scumpă. Eu mai joam Q7. 10 femei în vacanță. Exact. Și când ajungi pe aici, așa, după vreo 2-3 minute de planificat, păcănele. Încă n-ai zis de Nutella. Două dracu de Nutella. Bine, și cu 100 de milioane în cont, până la urmă tot la Nutella apelezi ca să te facă fericit. Tot la drogul Nutella apelezi să te facă fericit. Oricâți bani ai avea. Și ăia cei mai bogați oameni din lume tot Nutella mănâncă când vor o ciocolată bună, o cremă de ciocolată ca lor. I-aș lua familia mea după aia Lamborghini urâs. Exact, uite, gândiți-vă, șeicul Dubaiului, când vrea să mănânce și el o clătită, bă, cel mai șmecher din Dubai sau din... De unde o fi el, nu contează. Cel mai șmecher Magdan din Rusia, cel mai șmecher șeic din Dubai, din toate țările astea arabe, în puii mei. Când vor și ei să mănânce câte o clătită din aia bună, păi cu ce o mănâncă, mă? Nu o mănâncă cu Nutella? Că doar nu o să mănânce cu fineti, dracu. Deci nu contează câți bani ai, tot la Nutella ajungi. Când vrei o clătită, când vrei un croissant, tot la Nutella ajungi. Putin are beciu plin de Nutella. Exact, asta zic. Exact. Și Nutella a câștigat cu 72 de voturi. 72%. A, dar puțin, doar 22 de voturi. Puțin, puțin, puțin. Arată bicepsul. Bicepsul ăsta dezvoltat. Nu pot să-l arăt acum, că nu mai... E obosit. E obosit, este târziu. Este târziu, mă, frate. Nu am ce să mai arăt acum. E în vacanță, de 2-3 săptămâni e în vacanță, bicepsul meu. În loc de bandă o să ai femei. Ho-ho-ho, e de la Nutella. Nu aveți somn? Nu am. Salut, dai și la Savana niște Nutella. Îți dai seama. Îți dai seama, tata. Cine e în vacanță? Gândul. Când e în vacanță? Pepsi? Exact. Chiar dacă ai 100 milioane de euro în cont, tot un Pepsi Max rece, bei, frate, adică nu trebuie așa mulți bani să fii fericit, crede-mă. Dacă aș fi femeie, te-aș lua de soț. Tema făcută dacă. Pentru viața mai bună mâncați multă Nutella. Numai bună, pentru viață fericită. Pentru viață fericită. Vreți să muriți sănătoși? Vreți să muriți sănătoși, doamne. Vreți să muriți fericiți? Mâncați o lingură de Nutella înainte să crăpați, să dați ortul popii. Înainte să intrați în operația aia periculoasă în care aveți 50-50 șanse de supraviețuire, mănâncă tată o lingură de Nutella că nu știi dacă mai ești din operație sau nu. O lingură de borcan. Bă, am dat foc la ceva aici. Mâncați așa. Are dreacul de țigări. Când vrei să le stingi, nu se sting. Iei foc arzi ca șobolanul. Când nu vrei să le stingi, că fumești liniștit o țigare, se stinge a dreacu singură în mână, bă, frate. Dă-te bă, cana de mirea. Pe unul de Nutella, dau. Am zis, dau. Eu mănânc tot borcanul cu Nutella. Îl sting tot. Păi înseamnă că, na, bine, dacă intri într-o operație din aia în care ai doar 5% șanse de supraviețuire și 95% șanse să nu mai ieși din operație, crezi și eu că mănânci tot borcanul de Nutella în puii mei, că știi că o să fie, adică sunt șanse de 95% să fie ultima ta, ultimul tău borcan de Nutella, logic că mănânci tot.
De la câți ani fumezi? De la 14, 15, de la 15 ani. De 20 de ani. Facem un pe live să încerc să mănânc un bagaj. Nu, nu pot să mănânc mult. Eu nu pot să mănânc mult odată. Într-o zi îți mănânc un borcan. Dar odată nu pot să mănânc. Mi se face rău. Nu pot, frate, să mănânc mult în general. Mai mult de un kilogram de mâncare nu pot să mănânc. Bine, mănânc mai mult de un kilogram de mâncare dacă e mâncare de asta ușoară, dacă sunt fructe, dacă sunt roșii, legume, căcat. Mănânc mai mult de un kilogram, dar dacă e mâncare grea, nu pot să mănânc multă. Adică nu pot să mănânc un kil de cârnați, un kil de Nutella, un kil de unt, un kil de ceva greu, de jumări, un kil de mici, un kil de aia, un kil de aia, nu pot să mănânc. Mâncarea grea nu pot să mănânc așa mult, da. De foame mănânc și pietre, de foame mănânc și bătaie. Mănânc acum tare și la iarnă hibernezi. Da. Mă duc să-mi iau medicamentul. Păi unde te duci, frate? Ia-ți, frate, în casă, la tine, că doar e casa ta. Eu nu suport pe ăștia cu restaurantele, mă scot afară să fumez. Duceți-vă, dracu, vin aici, vă las 70 de lei pe două ciorbe și mă trimiteți afară să fumez ca un câine, în frig, în ploaie, în vânt, în căldură. Bine, din cauza legii care e acum, dar, mă rog, nu e vina lor. De-aia zic, eu nu prea mai închid restaurantele. Adică faceți-vă terasă, frate, în puii mei. Faceți-vă terasă și iarna, să stau și să stea și eu, în puii mei, să fumez țigare. Mă duc să mă Nutella. Îmi place mai mult să stau aici la mine acasă, am tot confortul, am aer condiționat, vara am căldură, iarna. Am internet, am televizor în față, am laptop în față, am tot ce vreau. Am fotoliu care se lasă pe spate, mi se ridică picioarele în sus. Stau ca baștanul, stau mai șmecher ca la orice restaurant. La Lidl unele săptămâni au brioșe cu Nutella să ții. Am mâncat foarte bună, da. Nimeni nimic vocile din capul meu. 1 milion în spate, da. Și te-a și răcit aceul, da, păi am mers cu el zilele astea în blană. Deci nebun. Mi-am prins medicamentul. Foarte bine. Să tragi bine din el, că altfel ți se stinge, ai văzut? Când vrei să fumezi țigare, ți se stinge, frate. Când uiți țigarea în scrumieră, a dracu dacă se stinge. Iei foc ars ca șobolanul, în puii mei. Dacă când ești cu ea în mână și vrei să o fumezi, atunci ți se stinge. Te mai încingi puțin la vorbă, uite, mai zici două, trei propoziții și când te uiți la țigară să tragi din ea, nu se mai trage, că s-a stins. Și când o lași în scrumieră și uiți de ea în scrumieră și adori, atunci, frate, atunci nu se stinge. Atunci ți ia foc toată casa, arzi ca șobolanul, te trezești când ai focul pe tine. Nu te lași Pepsi, dar la chipsuri Cio sau Lay's. Lay's. Bă, Cio le-a stricat, nu știu care treaba. Am mâncat mai de mult Cio și erau așa uleioase. Doamne, mi-e plăceau Cio înainte. Nu te mai trezești, de fapt, exact. Bă, te trezești, na, când îți ia părul foc. Bine, dracu, n-am păr. Bine că n-am păr, în puii mei. Dacă bag Nutella cu chipsuri, mi-e silă de WC și de stomacul vostru. Dacă băgați Nutella cu chipsuri. Bă, n-am mâncat Nutella cu chipsuri. Nu cred că sunt așa bune. Îmi place Nutella să bag cu wafe, îmi place Nutella să bag cu chec, îmi place Nutella să bag cu ăsta, cu cozonac, cu croasante, cu clătite. Da, cu cozonac, foarte bună. Ești lângă mine, Nutella cu pâine albă, feliată și, da, și cu pâine albă. Alexandru, unde lângă tine? Eu dacă mănânc Nutella cu roșii, mă cafe și mai stau și o zi întreagă pe ceva. Aveți probleme cu digestia, cu stomacul, da. Sunteți bolnavi. Sunteți bolnavi. Nu te lua castraveți murați. Bă, frate, sunteți bolnavi. Ce să mai... Foarte... Niște oameni foarte bolnavi. Așa de tineri, frate, sunteți... Sunteți ce să mai... Sunteți pe moarte. Aveți grijă de voi. Nutella cu banane, da, merge. Dar trebuie să ai și ceva clătită lângă.
Mâine ce meniu? Păi nu știu, cred că fac o pizza, cred că. De fapt, nu știu, dacă iară, mâine are caniculă, mâine o să fie cea mai caldă zi, 41 de grade. La umbră. Dar chiar, ce faci dacă zghiori mațele și dacă bagem Pepsi? Păi nu se întâmplă nimic. O să zghiore în continuare. Când zghiori mațele, e bine să bagi un ceai cald. Un ceai e bun. Când te doare stomacul de foame, bagă un ceai cald. Am avut scaune care și-au venit de ce până fac sus. Nu te la cu pâine, încercăm te la cu biscuit. Am mâncat, da, și cu biscuit s-a mâncat. Păi n-ați văzut voi, dar e azi noapte sau alalt? Nu, azi noapte. Azi dimineață la 6. Ce credeți că mâncam eu? Mâncam Nutella cu biscuiții aia digestiv, cu scorțișoară. De-aia nu mai sunt acum. De-aia acum trebuie să mănânc batonul ăsta boschetar de la Penny. Că nu mai am biscuiții aia. I-am mâncat azi noapte, azi dimineață la 6. La 6, 7, nu știu, că am adormit pe la 8. Până să adorm. Îți place de MacArthur, bineînțeles. Deci foamea se stinge cu ceai cald, da. Fă-ți un ceai neîndulcit și bea un ceai să vezi să vezi ce bine o să te simți, nu o să te mai roade stomacul. Dracu, pizza, îți face de ce simți? Încearcă biscuiți Biscoff cu Nutella. Ah, da. Biscoff, da. Dar nu prea se găsesc peste tot. Biscoff nu se găsește peste tot. Să știi că sunt buni și ăștia cu scorțișoară. Ăștia digestivii cu scorțișoară de la Lidl sunt super buni. N-ai somn rege? Nu. N-am somn. Ce să faci, frate, așa e. Când ești patron, când n-ai program de lucru stabil. Că dacă lucram și eu la program, mă trezeam dimineața, în fiecare dimineață la 7, să mă duc la serviciu, îți dai seama că nu mai stăteam până la ora asta. Mă reglam cu somnul. Într-o săptămână, două, te reglezi cu somnul, puii mei. Am terminat borcanul cu Nutella și eu. Îți place prăjitura cu mere? Da. Îmi place și strudelul și prăjitura. Când ești patron de stop, te doare la banana. Când ești patron de stup și ai și părinți care se ocupă de stup și de afacere, atunci te doare la banana. Când n-are cine să se ocupe de afacere și e singur, atunci nu te mai doare la banana. Bine faci, lasă să lucreze cine vrea. Exact, frate, să lucreze cine vrea. Că dacă era bună munca, ne-o luau americanii până acum. Nutella cu pizza. Bă, gata, vă las. Vă las că mi-au scăzut glicemiile, toate astea. Nu mai pot aici. Munca pentru utilaj, exact. Puneți mâna și munciți, lăsați cărțile, că muriți cu cărțile în mână și nu știți să faceți nimic. Păi da. Eventual să le bați, să le amesteci. Înveți și tu să amesteci cărțile până dacă te joci mult cu cărțile. Parizerul boschetar, da, frate, bună. Știi ce vreau să fac? Vreau să mai cumpăr un calup de ăsta de parizer. Așa, deci vreau să mai cumpăr un calup de ăsta de parizer. Vreau să-l dezbrac de tot. Vreau să-l dezbrac pe tot calupul. Să iau o pâine și să-l bag într-o pâine. Să iau așa tot calupul de parizer. Deschid pâinea pe jumate, scot miezul și bag calupul de parizer așa pe lungimea pâinii. Și pun muștar. Iau un borcan de muștar, torn acolo cu borcanul așa. Și după aia să mușc așa, să se iasă muștarul și tot. Da. Ce contează că ai 10, 12, 20 de clase liceu, nu știu care sunt. Bucătași și cu 4 clase. Nu, frate. Nu e chiar așa. E important să ai o educație. Eu vin dintr-o familie bună. La mine și străbunicii mei au avut facultate, și bunicii, și părinții. Era culmea, cu se termină puii mei toată prostia la mine. Adică a trebuit să fac și eu două facultăți, nu? Ca să nu fiu chiar așa retardat.
Vreau să văd și acum, deci, din pareză. Să-l mănânci cu stilul icoană. Bă, pe bune, asta chiar e ieftin. Un calup de ăsta e 7 lei. Chiar merită să fac un live așa. Deci cred că ar fi... Mamă, cred că ar fi aici pe live o grămadă de oameni, jur. Dar să-l fac dracu mai ziua, așa, știi? Să iau un de ăsta... Să-l curăț așa. Să-l curăț pe tot. Să iau o franzelă din aia de la brutărie. Pardon. Să iau o franzelă din aia de la brutărie, să o tai pe jumate, să o scobesc, să bag parizerul, să-i fut muștar și să stau așa. Să stau vreo 10 minute, să se strângă mulți oameni, fără să muși din el. Să stau așa vreo 10 minute, să se strângă, să vedem cât se strâng. Se strâng 1000, 2000 de oameni. Fă mâine că pierzi ideea. Păi da, trebuie să mă duc la Vâlcea să cumpăr parizer, că nu mai am. Ce facultate ai făcut? Marketing și management. Încearcă mâine. Dar de ce mâine neapărat? Că trebuie să mă duc la Vâlcea, frate. Mă trezesc la 5 după masă, eu. Mă trezesc la 5 după masă, frate. Bă, și am și pâinea aia șmecheră. Pâinea aia cumpărată de-ai mei, ai văzut cât de mare e? E crescut așa, e ca un cozonac pâinea aia. Și acolo cred că ar intra perfect. S-o scobesc. S-o scobesc acolo, ar intra perfect, frate. Îi tai așa capacul, cum e pâinea așa lunguiață, îi tai capacul, după aia o scobesc, introduc parizerul, îi dăm cu muștar, dar nu, introduc parizerul și mai stau așa cu ea vreo 10 minute până se strâng vreo 2-3.000 de oameni. Că dacă pun muștar, după aia nu se mai vede în puii mei parizerul, nu se mai vede calupul de parizer. Mi-a făcut poftă. Dar cum dracu mușc din el, frate, că mie că rămân dinții acolo. Dacă îmi rămân dinții ăștia doi acolo în pariză, ce dracu fac? Dați voi la stomatolog două implanturi. Îmi rămân dracu dinții ăștia de castor înțepeniți acolo. Muși pe stilul Emma Carter. Ce ai, frate, că nici n-ai cum să muși din ăla. Uitați-vă cât de gros e parizărul ăsta, ești nebun. N-ai cum să muști. Și mai e și pâinea. N-ai cum să muști. E imposibil. Deci nu facem. Nu facem chestia asta. N-ai cum. Sau o facem, dar na. O facem, dar o mâncăm cu furculița și cuțitul. Nu ți-e somn? Nu e somn. Andra, eu la 5 dimineața în bucătărie. Andra la 5 dimineața în bucătărie încearcă să bage calupul de parizer în gură. Zi-mă, Andra, ai încercat și tu? Ai nicio șansă, frate. E imposibil. Abia mi-am ieșit de pe PC. Știi, bancul cu bascula? Da, știu, bancul cu bascula. E urât. Bă! Ăsta nici nu merge presat. Strângi de el, a strângi degeaba. N-ai cum. N-ai cum, că mai e și pâinea. Mai e și pâinea care îl învelește. Bine, muști și tu așa. Gata, vă las, v-am pupat. Somn ușor vă urez. Să fiți sănătoși. Să nu vă stricați la stomac de la Nutella și cu roșii, că eu nu mă stric. I-am digestia bună. Ia să vedem câte minute am stat. Deci asta este cel mai slab live. 100 de diamante. Și am stat... Mamă, 4200, pardon, 4.200.000 de vizualizări și 106 diamante, o oră și 19 minute, bă, ești prost. Să vezi că durează să descar live-ul ăsta, să-l urc pe YouTube. Iar stau săraci pe YouTube și zic, ce dracu asta, bă, stă atâta pe live. Bine, că pe YouTube poți să derulezi. Poți să derulezi și să te uiți înainte să...
Dă-mi și mie afară, frate. Frate, nu urmăresc pe nimeni, îmi pare rău. Am pupat, somnușor. Știți bancul cu Albina? Roiu!